Era spike ăla? Unde sunt? Sofia! Păi spune-i lui măta, în puii mei ce să fac, să mă duc să mă... Nu mai vorbim, băi! So overpowered. A vote then. Try some zombies by me. Păi cum ți-am de gând, Adriana? N-ai zis că faci duș, că te speli, că nu știu ce? Hashtag winning. Terminator. Toma. Nu te ceagi. Haide mă, tu-ți îmbracă-te. I'm so overpowered. A vote then. Gotta get rid of that smell. Moartă. Cocopascu. Acum vine la călătorie. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I-am tras-o direct în dinți. Sofia, dacă nu dai net, mă joc cu tine. Dacă nu-ți dai net, că n-are cum să-ți dea net, măi. Nu. N-are cum să-ți dea, pentru ca să-ți dea net, trebuie să iasă de pe rețeaua cu mine. Și? Hai să mergem cu bileca. Nu, dacă nu dai... Haide, Vreau un pic să mă joc cu tine decât... în joc atâta. Nu joc. În joc? Da? Nu joc. Ok, ne jucăm un joc. De ce frumos? Lasă-mi pace. Vreau și eu să mă joc. Haide. Nu, că tu vrei să te uiți la ăla. Nu vreau să mă uit. De fiecare dată faci de tot. Vreau și eu să mă joc. Matei, dar mă lași să mă joc? Eu n-am stat în capul tău când... Time for a detox. Hai să... Dă cu spuma de aia, că nu știu ce e. Nu e nimeni. Sunt în mijloc. Stay back. Ok. Acum trage, trage. Breathe again. Hai un pic, mami. Ăsta nu e nici în mijloc. E aproape în mijloc. E unul. Așteaptă. Nu lua. Lasă să vină cineva. Acum, dă-i pe ei. Vedea? O să-i omorâm imediat. Nu e mor, că nu ai viață, vezi? Acum nu mai am. Da. Stai acolo unde... Vin și o să te ajut acum. Așa, bun, ai dat bine. Nu așa, după cum nu dai. Fugi. Ok. Uite, că-ți
Ce te-ai băgat acolo, nu înțeleg. Păi vreau și eu să mă... Să ce? Să mori? Nu? Vreau și să mă joc tata. Taci. Trebuie să stai de depărtare, tată, cu cât ești mai departe, ai uite pe cutia aia în stânga sus. Ok. Stânga sus, da? Am văzut-o. Fii atent, ok? Să nu fie cineva. Da, e cineva aici. Ok, vin imediat. Stai acolo! Nu te mai... Nu trebuia să ieși afară ca să trag la tine. Dă-i acum, dă-i! Nu să fie... Tu prea târziu, tu nu înțelegi, dă-i! Hai! Ești copil. Deci tu când ai văzut că aia a venit să mă atace pe mine, trebuia să dai și tu, că tu dai la distanță. Am dat din nou play game, doar nu. Acum tot score timpul. Nu. Vreau să aleg un alt brawler doar. Nu e bun brawlerul ăsta, că nu ai să știi să joci cu el. Asta e problema. Eu mă duc la... De acolo dând tu fiș dai. De ce nu simt? Că nu. Dă-i acolo, dă-i. Mami, poți să te ofer telefonul tău? Nu zic tot. Stai, dă-i de acolo. Păi... Să mergem la gelaterie la Bidonovo? Da sau nu? Ca să știi ce fac. Gata să fie. Ok. Vine aici cu mine. Acolo, bravo. Bravo, cute. Au. Lasă. Matei, lasă să joace. Mă concentrez și eu. Matei, mă las pe mine să joc, eu nu te țin pe tine de... Este vizibil. Deci vină pe tine, o lua și vină uite să... Acum pot? Acum pot să iei, dar degeaba o iei. Nu degeaba. Să ia pe tine te omoară, ea să nu înțelegi. Ce zi dai cu uțul? Ce zi la sân? Alea, nu te lupta cu... Nu m-am luptat Nu cu te-ai luptat, el. te duceai în ei.